Bună seara! Bună seara! Bună seara, Vicky, și la mulți ani, draga mea! Mă numesc Rodica Carauș și în seara asta vin la tine cu un cadou de suflet, draga mea. Știu că ești sărbătorită. Astăzi este ziua ta de naștere. Nu știu dacă mă cunoști, dar mi-ar face plăcere să îmi dedici câteva minute. Am pregătit ceva frumos pentru tine. Uite, eu înregistrez mesajul, așa o să-ți rămână ca amintire. Întorc telefonul în așa fel, bine? E iarnă afară și e frig. Zăpada cade peste tot, ca o plapumă de argint, acoperi întreg pământul. Și în acest alb de catifea, mă adun și vreau să-ți spun că te iubesc la infinit și te aștept tot timpul. Îmi amintesc, parcă mai ieri, mămica m-a sunat de la Germania pe atunci și a zis că vine acasă cu o păpușă ce vorbește. Eu, sincer, n-am crezut. Ea a venit cu tine în brațe, erai așa frumoasă. N-a fost ușor la început, până când te-ai adaptat cu clima și des în spitale de mic ai mai stat. Iar eu, micuță cum eram, aveam grijă de tine. Seara pe picioare te legănam ca să adormi ușor. Cu plapuma te înveleam și-ți doream vise line. La grădiniță te duceam și te țineam de mână. Când ai crescut un pic, la școală am mers tot împreună. Eu pentru tine făceam tot. Îmi amintesc odată, din joacă și neatenție, un vas cu apă ai răsturnat. Covorul iarna greu se usucă, mama s-a supărat și m-a pedepsit pe mine, căci vina ta eu am luat. Timpul trecea și-a venit vremea să ne plece părinții. Noi cu bunei am rămas în grija lor, cu minții. După vreo câțiva anișori, bunica ne-a lăsat. A rămas amintirea ei și tot ce ne-a învățat. De atunci bunelul ne-a fost nouă în tot, mamă și tată. El ne-a fost sprijin și ajutor și alinarea toată. El noapte se trezea din somn, pe noi ne învelea, atât la greu cât și la bine, ne-a fost alăture. Să știi că mă mândresc cu tine, că mult ai studiat și anii de universitate cu bine ai finisat. Am suferit atât de mult când ai plecat din țară. Prima noastră despărțire nu a fost ușor. Ai lucrat și ai câștigat bani pentru prima oară. Simțeam un gol imens atunci și mă secam de dor. Ai revenit de ziua mea la 25 de ani. Petrecere ai organizat cu muzicanți și flori. Tu ai sacrificat din plin pentru mine ai tăi bani. Iar după, împreună în Germania, am plecat. Bunelul a rămas singur și zicea mamei des: mi-ai luat puișorii și al vieții mele sens. Iar cu un an în urmă, nu a mai rezistat și încet, precum un înger, la ceruri a plecat. Azi vin să-ți spun că-s mândră, că ești stăruitoare, depui efort în toate și o să reușești, căci viitorul tău o să te răsplătească. Ani mulți și fericiți aș vrea să ne trăiești. Le mulțumesc părinților că te-au adus pe lume și sunt o norocoasă, am soră cu ei spune. Ești jumătatea mea, cel mai scump omuleț. Sunt recunoscătoare că ai grijă de Vanessa. Să știi că în viața asta ești dar fără de preț. De busuioc și zâmbete să-ți fie plină casa. La mulți ani, iubită soră, din tot sufletul îți doresc fericire și iubire. Să nu uiți că te iubesc. Dragă Vicky, surpriza vine din partea surioarei Victoria.
cumnatului Guna, a nepoțicăi Vanessa, din partea mămicăi Eugenia și a tatălui Marian. Câte emoții! Să fii sănătoasă, Vicky. Sper că am reușit să redau așa un pic cele mai importante momente din viața voastră în versuri. Te-am foarte minunat. Mersi mult, draga mea. Știu că ai foarte mari emoții, că nu te așteptai la așa gen de cadou, da? Nu. Vreau să-ți cânt acum, Vicky. Cine este lângă tine? Mămica, tăticu, sunt toți acolo? Bună seara la toată familia, vă doresc. Și acum vreau să vă cânt. Mă bucur că surioara ta s-a adresat la mine. Și o să vă mângâi un pic inimioarele, da, da. Eu și pe mămica ta am felicitat-o. Draga mea, o să-ți dedic un cadou muzical frumos. Piesa Două Surori. Să fii sănătoasă. Și să nu-ți dispară zâmbetul de pe buze niciodată. Vanessa, salut! Eram copile la părinți acasă și viața ne părea un joc prin flori. Azi ne vedem mai rar și tot mă pasă un dor de tine, soro, amarnic dor. Eu am rămas aici, iar tu departe, plecată în lumea mare să trăiești. Îmi pare rău că nu avem un frate, dar cea mai scumpă soră în lume ești. Suntem două inimi, suntem două surori, în grădina mamei două flori. Când am ceva pe suflet, cu tine vreau să vorbesc, să împart cu tine tot, căci te iubesc. Suntem două inimi, suntem două surori, unde ești de mine și mi-e dor. Cui să-i spun durerea și bucuria mea? Numai ție, soră-ți deschid eu inima. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Vicky, această bucățică de melodie este din partea surioarei tale, iar piesa care urmează este din partea la toată familia ta, din partea tuturor persoanelor care te iubesc din toată inima și îți doresc să îi ai alături cât mai mult timp posibil. Și să nu uiți că ai doi îngeri acolo sus, care sunt mereu lângă tine. La mulți ani de ziua ta, draga mea. Chefuiți în seara asta, în sânul familiei. Și sper să nu uiți această surpriză. Să-ți rămână pe mult timp în amintiri, ok? Ziua asta e frumoasă și mereu a fost așa. O petreci cu oameni dragi, cum dorește inima. Astăzi este ziua ta, sus paharele ciocnim, împreună până-n zori chefuim. Toată lumea-ți spune, toată lumea-ți cântă, la mulți ani. La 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 mulți ani de ziua ta, muzica să cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta, fericire multă cât vrea inima. La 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 mulți ani de ziua ta, muzica să cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta, fericire multă cât vrea inima. Fetelor, mai turnați în pahare, mai turnați și la muzicanți. Doamna Eugenia, ați văzut că am venit din nou în casa voastră.
Viața e o sărbătoare când petrecem toți așa. Mulți prieteni vin cu daruri și ciocnesc șampania. Astăzi este ziua ta, sus paharele ciocnim, împreună până-n zori chefuim. Toată lumea-ți spune, toată lumea-ți cântă la mulți ani. La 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 mulți ani de ziua ta. Muzica să cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta. Fericire multă cât vrea inima. La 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 mulți ani de ziua ta. Muzica să cânte an de an așa. La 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 mulți ani de ziua ta. Fericire multă cât vrea inima. Vicky. Măi, dar ce frumos vă numiți voi, Vicky și Victoria. Eu credeam că Vicky este diminutivul la Victoria. Nu, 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 dar nu-i ceva special. Da, da, mi-ai explicat, surioara ta. Să știi că am rămas profund pătrunsă și emoționată de povestea voastră de viață. Am scris o poezie lungă, după cum ți-ai dat seama, pentru că sora ta mi-a trimis o poveste lungă și frumoasă. Eu mi-am dat seama că aveți un raport foarte, foarte frumos și o legătură strânsă. Da, foarte, foarte adevărat. Ea pentru mine înseamnă mai mult decât o soră. Da, ea mi-a spus că ești jumătatea inimii ei și uite că sunt niște cuvinte pătrunzătoare, într-adevăr. Doamna Eugenia! V-ați așteptat ca să vin în casa dumneavoastră acum seara? De-aia se numește surpriză. Brava! Brava! Da? Sper că v-am făcut seara mai frumoasă. V-am ridicat dispoziția și o să petreceți acum așa mai cu spor, da? Cu zâmbetul pe buze. Da. Să fiți sănătoasă, doamna Eugenia. Mă bucur că am reușit încă o dată să vin în inimile dumneavoastră și mulțumesc frumos Victoriței pentru că a avut încredere în mine și m-a ales pe mine să vină în seara asta la voi. Ok? Mulțumim mult! Mi-ați făcut plăcere mari! Mulțumim mult din tot sufletul! Să vă păzească Dumnezeu! Vicky, să fii sănătoasă, draga mea! Și să nu uiți să zâmbești! Ok? Da! Seară frumoasă! Sărbătoare bună! Ok? La revedere!